Salut, prieteni! Astăzi mi-am propus să vorbim despre 10 mari probleme ale femeilor, de ce ele nu slăbesc. Ce văd eu ultima perioadă și am să definez de la cele mai simple la cele mai complicate. Prima problemă e că avem niște obiceiuri alimentare aduse din copilărie, din familie și le aducem aici în familia noastră și le transmitem și copiilor noștri. Iată, aceste obiceiuri alimentare sunt cel mai greu de schimbat. O altă problemă pe care o văd eu e că femeile cred că este un început și un sfârșit. Regimurile alimentare pentru 2 săptămâni, da, ele funcționează, dietele restrictive, da, funcționează, sportul intens o să funcționeze, doar că asta nu poți să faci pentru mult timp. Și odată ce ai întrerupt aceste regimuri alimentare și revii la obiceiurile tale, kilogramele vin înapoi. O altă problemă o văd că femeile vor să schimbe tot dintr-o dată și până la urmă nu schimbă nimic. Încep de luni, am să fac și sport, am să-și mănânc sănătos, am să dorm la timp, am să mă hidratez. De fapt, înțeleg că este foarte mult de făcut, dar rezultate nu au. Și schimbând tot și neavând rezultate, femeile cedează. Și asta este una din problemele pe care o întâlnesc eu în majoritatea cazurilor. O altă problemă e că avem un concept că sportul trebuie să-l facem doar la sală. De fapt, facem activitate fizică și atunci când mergem cu cățelul la plimbare, facem activitate fizică și atunci când mergem pe bicicletă, facem activitate fizică chiar și atunci când mergem la plimbare în parc. Activitate fizică facem și atunci când grădinărim. Și e greșit să credem că facem doar numai în sala de sport. Da, putem face sport de 3 ori pe săptămână, dar activitate fizică zilnică este obligatorie. O altă problemă pe care o întâlnesc eu este mâncatul emoțional. Și aici cumva e un cerc vicios. Până nu o să ne oprim și nu o să înțelegem de ce avem nevoie, trăim o emoție și o inhibăm prin mâncat, prin a mânca ceva dulce, sau avem de fapt simțul de foame. Și atâta timp cât nu o să înțelegem aceste două emoții, nu o să putem scăpa de kilogramele în plus. A 6-a problemă este că femeile au încercat diferite diete și nimic nu a funcționat. Și nimic nu funcționează, asta înseamnă că îmi pierd încrederea în sine, apar mai multe frustrări și nu mai fac nimic. Și ne e bine aici unde suntem. Și putem să găsim niște scuze că așa a fost mama, așa a fost bunica. De fapt, noi aducem kilogramele noastre prin comportamentul nostru alimentar. A 7-a problemă e că mâncăm în fugă. Atâta timp cât o să mâncăm și nu o să avem timp de noi, atâta timp trăim într-un stres. Stresul cronic nu o să ne permită să scădem din grăsimea depozitată. Plus la toate, o să depună grăsimile în jurul abdomenului. Și o să avem o figură de cortizol. A 8-a problemă pe care o întâlnesc eu la femeile cu kilogramele în plus sunt constipațiile și balonările. Și aici e o rezolvare a problemelor începând din cavitatea bucală, mergând mai jos spre stomac, spre intestinul subțire și terminând cu evacuarea deșeurilor. Și atâta timp cât nu rezolvăm problema constipațiilor, nu putem scăpa de kilogramele în plus. A 9-a problemă este insulinorezistența. În medicină nu avem așa un diagnostic și chiar dacă mergi la medic și îi spui că ești obosită, ai talia un pic mai mare de 80, nu este un diagnostic de care medicul ar putea să te trateze. Dar, în schimb, în timp, insulinorezistența duce la obezitate, la instalarea diabetului zaharat tip 2 și asta vine de aici, din micile simptome pe care ne le arată corpul nostru, iar noi nu știm să le identificăm. A 10-a problemă este tiroidalenică. Și aici să vă dau undița și nu peștele. Să vă gândiți de ce tiroida asta a lucrat bine până la 18, până la 25, poate uneori și până la 35 și la 35 de ani ea este leneșă. Aici ar trebui să vă dați întrebări ca să găsiți răspunsul. Odată ce nu aveți așa întrebare, nici nu căutați răspuns. Vă zic eu, de multe ori hipotiroidita este cauza deficiențelor nutriționale, adică malnutriției. Am să închei acest video cu un citat al unui medic, autor și expert în nutriție, Michael Greger, care spune: malnutriția nu înseamnă doar lipsa alimentelor, ci un consum excesiv de alimente
nesănătoase, ceea ce duce la obezitate, inflamație și afecțiuni cronice. Reiese din acest citat că malnutriți nu sunt doar oamenii care nu au kilograme în plus, dar și oamenii care au surplus de kilograme. Vreau să vă zic să rămâneți sănătoși și învățați să exploatați acest corp, fiindcă are niște rezerve extraordinare.